Aveți perfectă dreptate. Păi, exact, exact. Mâine la prima oră mă duc, vorbesc cu ei, le explic despre deadline și despre task-uri și asta se întâmplă, da, și... Nu, nu. În niciun caz. Știu că au dat în bară la ultimul proiect, dar acum sunt mai capabil. Au dus planșele la timp? Da, sigur. Nu, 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 niciun caz. N-are rost să-i concediați, nu. O să fie bine, vedeți că mâine o rezolvăm, da. Cer scuze, nu prea mai pot să stau de vorbă acum. Putem să continuăm mâine? Da, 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 exact. Bine, ok, noapte bună. Bună! Ce faci? Ai venit un pic mai târziu. Am avut ședință. Nu ți-am zis că am ședință? Nu. Și cum a fost? Bă, n-a fost prea câza, s-o cam luat de mine. Uite-te pe aici. Nu vezi nimic? Ce să văd? Am nimic. Ce? Am aspirat. Azi trebuia să fac eu, îmi pare rău, am avut o grămadă de scuze. Aia, lasă, faci tu restul. O să fac eu, da. Faci, mă, băiatule! Ia uite cine a venit! Salut! Te faci? Uite bine, te-am mai văzut de când. Ia zi, te-am dimărit? Păi să putea? Nu știu eu. Dacă nu știi tu, tatu cine? Poți să pun aici? Unde vrei tu, nu contează. Aaa, unde vrei tu, mi-am mai fost aici. Frate, simte-te ca acasă, până mă duc eu să pun vin. Ok. Sergiu! Sergiu! Uite, e un loc! Spune-și despre tine, ce mai faci, cum e când ai avionul, când... Stres mare, mâine, mâine seara. Mâine seara, nu? Ai emoții mari, nu? Mamă, da. Și trebuie să mai trec și pe la taică, să vorbesc cu el, să mai vorbesc cu niște prieteni, oricum nu știe prea multă lume. Așa că și tu cioc cu mic, da? Gata, șepul ești bun. Hai, sănătate, Doamnește, să fie într-un ceas bun. Trăiască Regina. Maria. Care vrei tu să trăiască toate? Ai... Ce faci acolo? Păi să mă duc să lucrez, îți dai seama, în sclavul. Mi-a găsit un prieten o chestie la un hotel. Așa, da, da, de deschide uși, de cară bagaje. Ce ziceam? Faci tu un bar cistit, da? Da. Păi da. Păi cine a fost să faci? Stai aici pe 7 ani. Corect. Ce să faci? Și fii atent că în Anglia nu erau o zi. Victor și cu Silvia. A, da, da, poate o să-i sun dacă e. Păi vă întâlnești și voi, da, mai vorbești tu cu cineva. Să vedem dacă o să fie, da. Apropo de Victor, băi, am venit acum cu unul cu un taxi. Îmi venea să spar cap. Deci un dobitoc. Și am să aminte că Victor ne-a zis un banc foarte tare. Nu știu dacă erai. Deci, unul se urcă într-un taxi, știi? Și mă rog, urcă omul și merge taxiul, merge la o intersecție, se face roșu. Ăsta cu taxiul trece, nu se uită. Bă, era roșu, cum ai trecut pe intersecție cu roșu? Dar liniștit că sunt profesionist, știu ce fac. Bun. Mai merge ce mai merge, altă intersecție, semaforul roșu, ăsta trece ca nesimțitul. Bă, mă mor, nu știu ce, stai bre, liniștit că sunt profesionist. Bine, stau, mai merge ce mai merge, intersecție, semaforul verde, ăsta,
calcă frâna, ești nebun. Ce faci, domnule? Păi da, dacă trece alt profesionist de partea altă. Adevărat? Da. Mamă, ce vremuri, frate. Mai știi când stăteam după ore, că aveam ultimii oră și că v-ați ascuns prin coridoare? Da, mari dobitoci eram. Sau că le băteam în ușă la oameni. Bă, cum îl chemam pe moșul ăla? Bașcă, bașcă! Mamă, frate, cât de șmeche, nu pot să cred. Și ne-a alergat nebunul pe acolo, pe tot cartier. Da. Când am fost mai știin, eram după banchet și clasa 7 sau 8, a 8-a. Și am fost, am bătut cu picioarele, cu toate, știi, nu știu. Da. Am chemat poliția. Mamă, frate, și ne-a alergat poliția pe sector, ești nebun. Mamă, ce m-a alergat, handicapația. Mamă, dar am făcut pomile de frică. A fost grav. Bă, și mai știi pe Cătălin? E, cum dracu să nu știu pe Cătălin? Mamă, ce copil, frate, deci el niciodată nu suna sau nu bătea sau așa. Dar era primul care fugea și fugea. Adică... Ce viteză avea! Avea, băga omul... Avea un compas pe dita mai... Mare ce copil, că ești nebun. Da, era bun, era talentat la toate. Păi cred că de-aia avea, frate, și talent la basket. De la ta fugă, știi? Dar avea... bine, deși ai lui, l-au iubit, i-au plătit toate alea și... Da, antrenamente... Păi și ce, acum dacă gata, dacă ai super echipament, și ești super bun la basket sau ce? Nu, da, frate, bine, omul era forță. Da, era de tentă, sprint, astea. Era foarte mișto. Da, mai știi cum a murit? Da. N-a murit. A fost omorât. Mă rog. Da, mă rog. Da. Ce? Mă-i contrazici, acum nu. Îți spun eu că n-a murit, a fost omorât. Da, mă, ce zic? Nu e vina lui, era copil, frate, asta e. Ce vreau eu să spun e că... Toate lucrurile sunt conectate între ele, în univers, da? Așa. Și orice faci tu în clipul asta, nu poate, o să aibă un efect în univers la un moment dat, nu neapărat mâine sau acum. Poate peste 2 ani, poate peste 10 ani. Și probabil, adică sigur, ce s-a întâmplat acolo a fost o consecință a mai multor acțiuni din trecut. Ale lui, poate ale părinților lui, nu știu, habar n-am. Și adică el a sărit în fața mașinii din greșeală, că a vrut să treacă strada și nu era zebră și a venit dobitocul cu 120 la oră și a dat peste el. Și astea sunt consecințe ale cărui fapt. Bă, nu știu ale cărui fapt, frate, că nu sunt Dumnezeu, dar eu zic că lui, dacă frate, nu era ăla cu 120 la oră, era altul care... Era altul, dar tot cu 120 la oră. Nu neapărat cu mașina, putea să-i cadă un ghiveci în cap, poftim. Da, și problema, știi care a fost? Ok, a venit cu 120 la oră, bă, măcar trebuia să plătească, dar nici n-a plătit. Ăla a scăpat. Altceva, frate. Au plătit, au dat tot felul de bani și au scăpat. Păi, dar nu e ok. Păi nu am zis că e ok asta că a scăpat. Eu ziceam de cum a murit. Păi trebuia să plătească șoferul ăla care a făcut asta. Da, mă, da, eu nu ziceam asta. De ce vorbeai? Vorbeam de faptul că a fost o consecință a mai multor lucruri care s-au adunat acolo și au explodat acolo. Consecință. Păi bune, frate, degeaba tu ftici, asta e. Moftic? Nu, deci uite, fii atent, tot ce spun eu e că poate el acum chiar e într-un loc mai bun. Nu mă interesează dacă e într-un loc mai bun.
Colegul vostru a murit? Maria, te rog, eu nu acum. Nu vreau să-mi amintesc. Și lasă și toate la locul lor, cred eu mult. Ce? Sergiu! Tot coincidență. Ai dreptate. Bă, ne-am certat ca proști degeaba. Promiteți să nu mai vorbim despre asta? Hai cu... Mersi. Să fii fericit acolo. Doamne ajută. Și... Te chem la vară. Așa, da. Da? Clar. Hai, ceau. Baftă. Pa. Pa.